Lângă București există un loc de distracții cu totul și cu totul special. Acolo se află și colega mea, Mădălina Lambrino, care ne spune care este atmosfera, ce fac oamenii acolo. Te ascultăm, Mădălina! Bun găsit tuturor, dragilor! Am o surpriză pentru voi, m-ați trimis la piscină și eu sunt la bar. Însă trebuie să știți că sunt la un bar în piscină, lucru pe care, sincer să fiu, nu l-am mai văzut, cel puțin la noi în București. Am găsit o piscină foarte frumoasă și foarte interesantă aici în apropierea Bucureștiului. Este o piscină a cărei apă nu conține clor. Mai mult decât atât, intrarea în apă se face gradual, chiar ca la mare, așa că dacă doriți să reconstituiți senzația de la mare, o puteți face chiar aici. Mai mult decât atât, în fiecare colțișor din acest loc regăsiți o destinație exotică din lume. Am fost ceva mai devreme în Saint-Tropez, în Hawaii și toate astea au fost, dacă vreți, într-un tur virtual, pentru că nu am reușit să ajung încă în acele destinații exotice. Sunt chiar lângă voi aici în București, iar pentru asta trebuie să știți că trebuie să scoateți din buzunar 30 de lei în timpul săptămânii și 50 de lei în weekend, însă credeți-mă că merită. În acest preț aveți inclus și un șezlong, unde mai pui că distracția este la loc de cinste, chiar și seara, aici unde au loc petreceri la piscină. Vorbim, după cum vedeți, și despre un bar pe piscină. La acest bar puteți veni chiar din apă să serviți orice băuturi doriți dumneavoastră. Astfel că ce vă mai poate lipsi? Dacă totuși nu puteți să mergeți la mare sau la munte, merită să vă relaxați și să vă răsfățați într-un fel. Mădălina, mulțumim! Cultiva droguri în pivnița casei de vacanță cu ajutorul muziei.